What's up, bros? Noi Dark Fury și bine ați venit la episodul 2 din Mountain Blade Warband Online. Motherfucker, am primit un mesaj acum. Bineînțeles. Fuck, la ce am primit mesaj? Ok. Fuck you. Fuck you. Ok, nu prea postez prea des. Ok. Inteligentă mișcare. Nu postez prea... Postez? What the fuck? Nu postez. Da, nu postez. Nu încarc prea des videoclipuri pe YouTube, pentru că văd că nu-i cine știe ce activitate și... na. Mai postez din când în când am chef. Of course. Heavy round and a fucking great axe, motherfucker, and let's go, let's rumble, let's kill some bitches. Ăsta-i mor de mult. Nu văd pe nimeni care aș putea să-l omor decât ăsta care a murit acum. Let's go! Once more into the... I don't know. Fuck you, bitch. You'll never catch me alive. What the fuck? You fucking bitch. Ok, mort. Awesome. Interesantă chestie. Am murit. Da, vă dau mai încet că nu aud nimic. Da, dau mai încet că nu... I don't hear any fucking... nimic. Mergem tot acolo. Tot acolo se dă bătălia. Bătălia, marea bătălie. Marea bătălie. Wow! Asta trebuie să-l omor. Neapărat trebuie să-l omor. Deci, you motherfuck! Ok, mort. Mai n-am mai jucat de mult jocul ăsta, așa că sunt destul de... Bă! Vorbește, nu vorbește urât. Bitch. Nu vorbește urât, bitch. Am lag. E lag? Ia uite-l, bă. Mort? Ok. Hai te... Așa, mort. Eu l-am omorât. Mort ce ăla. Omoară. De-l-a ficat. Sportificat. Goddammit. Hey, once more. Motherfucker. Ok. I think it destroy now. Watch it. Despre ce vorbesc ăștia mei? Vorbesc despre în chat acolo, dar nu știu despre ce. Și nici nu prea am postat pentru că am niște probleme cu mașina. Da. Câteva probleme. De fapt, câteva probleme mai mari. What the fuck? Acum că e iarnă, am avut un mic accident. Adică nu am avut accident, am alunecat și am cam distrus spoilerul, bara de jos, am spart baia de ulei și acum mâine trebuie să-mi vină baia de ulei, care m-a costat 3 milioane. Nu-i scumpă, pentru că știu că sunt mașini care au piese mult mai scumpe la piese. Și, dar spoilerul cu bara, cu toată fața aia, mai costă încă vreo 4 milioane. Și da, mi-a trebuit mașină. Am un Volkswagen Passat B4, parcă, da. You motherfucker, what the fuck, bă? Bă, mui! Care-i treaba? Mă omorâți așa cum vreți voi? Și de câte ori vreți voi? Dracilor. Drac mic. Fac schiuri din coastele voastre. Iau! Am crezut că e fraier. Motherfucker, chill, bitch. Hai, come on, motherfucker. Stas. Mi-a dat o perversă. Mi-a dat o perversă rău de tot. Am omorât și unul. Nimic. Cum dracu n-am omorât? N-am omorât unul.
Eu minte că parcă am omorât eu unul. Oh! Băi! Drac! Care ești tu? Eu l-am omorât? Nu l-am omorât eu, bineînțeles că nu l-am omorât eu. Ești prost, cum să omoră. Ce ai făcut, mă, nene, mă? E lag. The lag is fucking real. Mort. Oi, hai să jucăm noi carcaș, că nu se mai... Bă, că nu mai merge vrăjeala. Build. Și vreau un short bow. Da, short bow. Bodkin, arrows, fucking sword, and go! Let's fucking go. Ok, am murit de 6 ori. Nici măcar nu mă uit la scor. Mi-e prea rușine cu mine, cu scorul ăsta. Treacu să mor de 6 ori, what the fuck? What the fuck, bro? What? Bă, care trage mine? Okay. You suck dick! You suck dick, bitch! Oh! Care trage mine? Băi, nene. L-am omorât eu. E mort. God fucking damn it. Am murit. Da, totuși am omorât unul. Jesus. Taci din gură cu vătai. Beschia. Vătai cu beschia. Mă spărați. Vătai cu beschia, nici nu mă uit. O beschie ruginită. Ok, ăla... Oh! Ăla nu ar trebui să-l miște cineva să... I don't know, man! Măta! Morții, mătii! O să fac o serie cu Counter-Strike 1.6. E o serie clasică. De fapt, un joc la... Oh. E mort. Da, o să fac o serie cu Counter-Strike 1.6. Da. Să vedeți cât de varză sunt la Counter-Strike 1.6. Da. Ha. Bitch. Mamă, dacă scot un headshot de acolo, sunt cel mai bun în picioare, nu o fac highlight of the week mâine. Oh, aproape a fost aia. What the fuck? Deci mi-a dat o perversă. Mi-a dat o perversă urât de tot, nu așa. Am murit de 9 ori. Nu-i rău. Se putea și mai rău. De fapt, nu cred că se putea mai rău de atât. Nu se putea mai rău de atât, am impresia că nu... Imposibil. Îmi place să joc în first person. First person. Dă-te, bă, că te tai. Te tau, te feliez. Talente, te copezi. Uite, acum. Șansa vieții. Headshot, motherfucker. Bun, gata, mort. Sunt cel mai bun. Cel mai tare sunt. Eu. Am crezut că eu l-am omorât. Nu. Fucking horse riding scum.
Bitch. Folosești strategii de sniper, nu-i așa? Da? Tot timpul să schimbi poziția, nu? Ok, ok. M-am prins. Crezi că m-am prins? Crezi că-s fraier sau? Fucking bitch. Fucking bitch. Headshot. Ok, bros, asta a fost un match foarte cumplit pentru mine. Niciodată n-am fost atât de varză. Ok, vă mulțumesc pentru vizualizare și ne auzim în episodul următor. Pa, pa!